Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod cu Rivals. Da, hai să ne jucăm. Și am avut un hater care a zis că am lag. Dar acum nu am, pentru că atunci m-am jucat de pe tablet. Chiar nu vine nimeni. Revenim. Am revenit, hai să dăm așa, coște. Da, nu știu ce fac ăștia. O să fie un pic mai lung. Eu cred că putea cam 12-13 minute. Sper să nu mai am lag. Dacă am lag, să-mi scrieți în comentarii, că doar după ce postez pot să văd filmarea. Ce să ne jucăm? Sniper, asta, Psyker și Random. Molotov, ok. Și nu am autoshoot, dar dacă vreți să ziceți, dacă am, că le-am pe disable. Ia nu cadă. Ce-a dat? Nu știu cum am sincronizat. Am zis că vreau să-l bat. Am zis că vreau să-l bat doar cu cycle-ul. Ok. Ok. JK. M-a făcut să fiu toxic. Ce? Am revenit? Am revenit. Da, nu știu cine este acele hater din când mă videoclip cu Rivals. Eu mă joc cu Rivals cam de am făcut o pauză de 5 luni. Și na, cum am fost plecat în vacanțe, n-a prea m-a apucat să mă joc prea mult. Hai că vreau să mă joc cu cuțitul. Kinfalls. Ok. Dar nu știu ce are camaratul ăsta, vedeți că a fost pe ecran.
Ok. A ieșit, ok. Nimeni nu se pune cu mine cu RPG-ul. Mariachi. Bă, da. Ăsta spamia. Ăștia spamează. What? Nu, ce să zic, trebuie că mă joc cu Assault Rifle. Sper să iasă unul de la ei. Deci că le dau cu ăsta, am vrut să zic că... Bă, da, nu știu ce să fac împotriva lor. Și oricum, nu. Asta am dat. De acolo pornit, am pornit de acolo, cam așa. Cam... Bă, dar nu se poate cu ăștia. Încă încerc cu asta. Mie nu prea îmi place arma asta, când se joacă cineva cu RPG e bună de trolat. Eu nici nu i-am observat că a fost cam aici. Dacă nu băgau la acolo, poate câștigam. Că și eu au avut foarte puțin. Chiar nu cred că am lag. Adică, bro, nu știu. Adică telefonul e de 8 GB RAM. Adică n-ar trebui și 128 GB normal. N-ar trebui. Dar cred că o să-l fac să aibă 20 de GB RAM. Și o să scadă 40 de GB normal. Puneți pare că Player Gun, am vrut să zic că pică. Player Gun. E bun paintball gun-ul. Dacă n-am paintball gun, crossbow-ul. Sau cum se numea. Nu-mi vine acum. Dar nu mai știu cum se numea. Ăla care a avut-o cu epicarul meu. Unul e mort. E bine că nu joacă ăsta cu RPG-ul. Sau dacă schimbă arma se poate juca cu RPG. Dar nu cred că sunt genul ăla de oameni care să se joace cu RPG-ul. Cum se numea? Shorty, da. Și ăla am avut, dar nu m-am uitat prea mult. Eu cum... Ok. Ok, Kingen. Ok. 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 Ok, am spus. Ok. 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 N-am cuvinte bune, nu din asta vă bate, bă. Ok. Ești tare cu rivol... Ești tare cu... Ești tare cu revolverul. Ești tare cu revolverul. Ești tare cu revolverul. Mariachi Corazoni. Că nu-l nimeresc. Așa. Sunteți tari, Sunteți tari.
Sunteți tari? Duceți-vă în... Era să zic ceva. Sunteți tari? Da, să fiți tare atunci. Haide. La ce se duce mereu acolo? Adică nu are niciun sens. Și asta ce Dumnezeu face? Măcar face și ăsta ceva, da, bă. Bă? Vedeți că e bun. Pe levelul lui 30. Ok. Ok, bro. Ok. Bă, dar nu înțeleg. Pe unul îl dă într-o parte, pe unul în cealaltă parte. What? Da, o să mor. Am 3, 2, 1. Da. Bă, vreau să iau mor acum. Mă, cu ăsta. Asta știu că mereu se duce în... O să iasă. Wow! Omul meu se ia... Nu vreau să fiu toxic, dar deja am trecut măsura de toxicitate. Bă! Ok, fraților. Ok. Ok. Mi s-a părut cam la damage în film. Ar fi culmea să mă și bată, Bine, sunt 2, dar ce-am zis și eu. Și să scrieți în comentarii ce armă ce armă vreți să-mi iau. Katana sau Royal Shield sau aș vrea și Exoganul. Și cam atât a fost episodul de azi. Vă pup!